Salut, sunt Ioan de la atelierul de eroi și continuă seria de recenzii cu ce cărți le mai citim noi copilor sau ce cărți mai citesc eu singur. Am zis să scoatem cărțile din casă și acum vorbim despre Domnul Sconks în titlul original Mr. Stink de David Williams, ilustrat de Quentin Blake și tradus în românește minunat de la Bine Băna, niște poveste foarte emoționantă, amintește puțin de Roald Dahl. Mai pe scurt, o fetiță, Chloe, de 12 ani, este foarte nedreptățită la școala ei și hărțuită de colegile mai populare. Nici acasă nu are un sprijin pentru că tatăl ei este un fost muzician ieșuat într-o fabrică de mașini. Sora ei mai mică îi face zile fripte, care este adevăratul model de familie, și mama este ultra snobă, tot timpul cu teorul călcat, cu perle la gât, ultra ridicolă și vrea să candideze pentru Parlament. În acest context, singurul sprijin pe care găsește Chloe este într-un vagabond local care se numește Mr. Sting, Domnul Sconks, pentru că este foarte, foarte putros, fiind un vagabond și dormind afară, face baie o dată pe an în iazurile publice. Se va dovedi până la urmă că Domnul Sconks este un tip foarte de nădejde, un prieten adevărat care știe să susțină, un domn foarte manierat, care are o viață înainte de a fi fost vagabond, care a avut o viață foarte misterioasă, pe care o vom afla către finalul cărții. Povestea capătă suspans pe măsură ce Domnul Sconks devine încet o vedetă, devine erou într-un ziar local și apoi este invitat chiar de către prim-ministru pentru a candida la Parlament în locul mamei lui. Este o poveste emoționantă, atașantă, despre curaj, despre discriminare, despre prietenie și despre a îi judeca cât mai puțin pe ceilalți înainte de a ne pune în locul lor. O recomand din inimă, voi ce ați mai citit zilele astea, pe data viitoare.